bun venit la un nou episod. Astăzi suntem pe Adobni, o să dăm 3 de la Cescoala Fly Ride, care eu am dat 3 de la un Ride Potion, n-am făcut video. Și azi știi cu cineva, dar oare unde e? Dar m-am băgat chiar aici. Salut! Ok, astăzi suntem cu Anastasia. Eu o să mă ajute să dau 3 de la Cespet. Dar în primul rând trebuie să mergem în mijloc. Iar eu am... Stați, să vă arăt ce peți am eu ca să... Eu am acești peți, iar... Da, mai am unul, dar stați. Stați, uite. Și-l mai am și pe acesta. Care este un ultra rar dintr-un ou. Îl cheamă Corgi. Corgi. O să-i dau trade pentru o chestie ride sau fly, habar n-am. Nu știu, dar mi-a mai ieșit odată. Am dat trade la un ultra rar, simplu, normal, și mi-a dat altcineva un pret fly ride sau... Uite, am zis Da, trading fly ride Koala for best offer. Ok. Dă-i la fata asta cu unicornul, că poate ea dă ceva. Da. Cineva mi-a dat trade, hai să vedem. O să-l pun. O să-i zicem să mai adauge. Uite, un fly ride Robin cu un câine neon. Și o hidra și un bunny. Eu iubesc iepuri. Cred că o să avem și un trade și mai bun. Da, dacă nu e ea, dacă nu o să mai dea nimeni. Ia, dacă... Corect. Deci ăsta Blau Sprinkle pentru ăsta. Eu vreau să am acest pet. Este Întrebare. Rareș, dă-ți teleport la mine. Ok. Da. Ne-am întors aici, iar aici o să-mi cumpăr un pet. Ok. Eu îmi țin pentru un Royal Egg. Cât costă ăla? 1450 și acum am 1011. Ok, o să am grijă de el. Da. Sau să-mi iau un Woodland Egg. Ăsta 5% Legendary, ăsta este... Mai bine ți iei unul de ăsta. Ok. Haide să mergem. Sau dacă nu, îți iei 2 de astea mai bine. Că îi crește șansa. Haide să mergem. Stai că eu mă uit aici unde e ultra rarul pe care l-am. Și să nu uitați să scrieți în comentarii care este petul vostru preferat de pe Adopt Me. Da. Cred că nu găsesc pe asta care are dragonul. Altcăr. You must? Da, eu o să trebuiască să plec. Sau stați, bă, nu, stați. O să dau trade la ăsta, că vreau acel Feonic. Ei, dar de ce mi-a dat decline? Oh my god! Snow Owl! Bă, dar toată lumea intră în trade. Ok, m-am întors, deci mie mi s-a întâmplat o chestie. Fratele meu va trebui să meargă în Poiană, Brașov, ca să se dea cu bicicleta. Iar eu trebuie să rămân 2 ore singură acasă și efectiv mor de frică. Lasă, se duce. Niciodată. Că am mai stat odată, doar că am fost... era mică, foarte mică. Stăteam singură acasă și a început să tune și efectiv
Era să leșin, că Oh eram my foarte god, un necesită. sandwich! Oh, free! E, încă ceva. Vreau să, la un moment dat, să fac un live. Să intrați voi pe live-ul meu. Uite, mai are cineva. O maimuță ride. Eu am 4 maimuțe, da. I-am dat trade. Oh, Lord. O să pun 4 maimuțe. Să văd dacă face acest trade. Nu, mi-a dat decline. Dar putea să facă un neon. Neon. Everything you have... De ce mi-a dat? Mi-a dat cineva trade. Ce-ți O dă? cheamă Battery Fly. Ce-ți dă? Un snowman. Îi dau toți speții pe care i-am. Nu-i bun. Dar poți să-i dă, poate ți-l dă pe gratis. Am o idee. Nu am să-mi țin banii. Vino să vezi. Ce vrei să Aici. faci cu ei? Ok, hai că vin și eu. S-au băgat astea. Uite. Și pot să-mi iau un leaf. Cu ele. Ia. Un leaf. L-am dat. Cât Hai. Ține-l prinde. Ce faci cu Liz? Mi-a picat un ultra rar. Întrebare. Hmm. Cât costă Liz-ul? 900. 900. E extrem de mult. Oh my god, I've always wanted to win. Și odată o să fac un giveaway cu o maimuță sau o să-l dau pe coala. Da, am uitat să-l pun la favorite. Eu trebuie să plec, să-l duc să doarmă. Ok. Vii și tu? Nu, eu vreau să văd ce trade-uri mai pot. Vreau. Stai că mă fac copil ca să fac bani mai mulți. Doar că am uitat unde se ascunde. Uite un koala fly ride pentru un golden griffin fly ride. Eu zic că e foarte bun. Oferta. Ăsta îmi dă atunci un ride slot. Un scarlet butterfly. Îi dau un parachit. Un ăsta. Și dau și ăsta, îi dau maimuță. Dau maimuță, încă o maimuță. Scrieți în comentarii câte de zile credeți că am, că eu sunt la camping și de fiecare dată când sunt acolo îmi iau de astea, îmi iau foarte multe bezele. Ghiciți câte am. Ok, sper că ați scris în comentarii, am 21 de marshmallow. Nu uitați să dați un like și subscribe. După cum vedeți, eu dau 100 și ăsta zice să mai adaug R. Ce înseamnă R? Oh, un party. Să vedem. Trading and disco party. Oh, ok. Eu mă duc. Eu. Ok, ai ajuns? Nu. Ok. Eu încă sunt într-un trade. Puneți-i tu rolele. Jump? Hold on, the if for fly red core. Wait, complete. E că trebuie să mă fac adult. Așa.
Care mai știi fata aia care ți-a dat unfriend pentru că nu ei dat unfriend? Sau Eu ea l-am ți-a dat dat friend. mai știi fata aia care ți-a dat unfriend pentru că nu... Ok, Da. pentru că nu o plăceai. Mhm. Dar trebuie să-i dai report pentru online dating sau trying to online date. Da. Pentru că acest lucru este ilegal. Vă rog frumos, Uite. voi nu faceți acest lucru. Uite, E foarte... Flyride Koala, Minion, Parakeet, Woodpecker, Monkey, 4 maimuțe pentru Flyride Griffin. Sorry. Mami, nu vreau ăla, îl vreau. Eu DJ-ul aici. Un film de ăsta? Listen to mine. Hai din ment 2. Ok. Hai să facem parcurs și să mergem sus. Pentru că eu merg. Poți să intră între camere. Nu știu de ce fac asta. De ce? Ce, Doamne, Maica Domnului, este locul acesta? O, Doamne, ce tare! Rareș! Uite! Flyrai Robin, 2 Lunar Tiger, un Neon Dog, o Hydra și un Bunny. Ce vreau mai mult? Vino tu să explorăm casa. Yay! Ce? Fossil Egg. E... Dar... What? Și un ocean? Acceptă! Nu, mi-a dat decline. Vino sus după mine. Stai. Explorăm casa, te rog. Uite, eu dansez. Stai că eu... Stai. Come on. Mai știi că nu făceam chestia asta în acela. Da. Frigăruie! It's lovely hot dog. 150. Mai hot dog. Da. De ce nu mi l-a dat? Hai, îl păstrez. Mai ia unul. Ce? Simt. Care știi să ne ducem să ne uităm. Hop. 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 Haide, vino să facem parcurul ăsta și să trecem. What? Ce? Haide. Hai. Am uitat că pe aici se urcă. Ok, o să explorez singură. De ce nu pot? Nu mă lasă să intru în camera asta. Ce fain. De fapt nu-i prea roz. Sar pe chestia aia și după aia vin aici. Uite, sar pe chestia asta. Sar pe chestia asta. Și după aia de acolo sar pe asta. Ok, acolo nu te lasă. Vino sus, în altă cameră. Ce camera asta? Nu ne lasă, hai în alta. Gata. Aici nu nimic. Păi, Televizor. video ăsta n-am reușit să ajung să dau un 3 la o coală, dar următorul video vă promit.